Bun, bine ați venit în Dobrogea de Nord. Dobrogea de Nord, care este unul dintre teritoriile fascinante din punct de vedere al istoriei geologice a României. Ne aflăm în Dobrogea de Nord, pe secțiunea geologică denumită Deșlica-Ira, denumirea veche în limba turcă, astăzi denumită Stânca Țuguiată sau Dealul Ascuțit, una dintre secțiunile geologice care conține o succesiune de roci carbonatice, de calcare, foarte interesante din punct de vedere al istoriei erei mezozoice în țara noastră. Era mezozoică cuprinde 3 mari perioade de timp geologic, Triasic, Jurasic și Cretacic. Foarte multă lume cunoaște aceste perioade de timp și perioadele acestea de timp sunt foarte bine reliefate în natură prin succesiunea de roci pe care astăzi o observăm expusă în versanții munților, a dealurilor și uneori în zonele de câmpie. Aici ne aflăm în versantul sudic a acestui deal, Deșlica-Ira, unde observăm o secțiune geologică cu o vechime de aproximativ 247 de milioane de ani. Acest interval de timp geologic este documentat practic prin succesiunea de calcare, care este foarte bogat fosiliferă, adică conține resturi ale unor organisme care au trăit în urmă cu 247 de milioane de ani într-o mare cu adâncimi destul de mari, între 80, 100, 200 de metri adâncime, cu salinitate normală, o mare în care trăiau diferite tipuri de organisme, moluște, cefalopode, care sunt foarte bine cunoscutele sub numele de amonoide sau amoniți, cum le numim noi așa mai popular, bineînțeles, alături de alte organisme. Descoperirea acestui sit fosilifer a fost realizată de foarte mult timp. În anul 1908, un mare geolog austriac, Kittel, a descoperit și a descris în lucrări publicate pentru prima dată această succesiune. Apoi, fauna de amonoidee din această succesiune a fost descrisă de marele geolog și paleontolog român Ioan Simionescu în 1910 și 1911. Apoi au urmat și alte cercetări de detaliu realizate de profesori de la Universitatea din București și de la Institutul Geologic al României, însă cele mai amănunțite cercetări care au fost realizate pe parcursul ultimilor 27 de ani au fost făcute de profesorul Eugen Grădinaru, profesor al Universității din București, care a avut o pasiune nemărginită pentru acest interval de timp pentru Triasic și în special pentru această secțiune Deșlica-Ira. Domnul profesor Eugen Grădinaru a continuat munca înaintașilor și pe parcursul ultimilor 25-27 de ani a recoltat din această succesiune o colecție impresionantă de câteva sute de exemplare fosile care s-au dovedit a fi foarte importante la nivel internațional, astfel încât această secțiune a fost propusă de către domnul profesor Eugen Grădinaru și colaboratorii specialiști din străinătate ca una dintre secțiunile potențial candidate la obținerea titlului de secțiune candidată GSSP, adică un marker de interval de timp geologic. Markerul este pentru o diviziune de la mijlocul perioadei triasice, diviziune care poartă numele de Anisian. Denumirea vine de la un râu, Anis, din Austria, dar pentru a obține acest statut de candidat, deci nu neapărat că e mai întâi trebuie să fim candidat, au fost realizate foarte multe studii, din păcate nu toate publicate. Prin urmare, noi suntem aici să continuăm munca domnului profesor Eugen Grădinaru și să încercăm să demonstrăm că, într-adevăr, această secțiune are potențial. Are potențial la nivel internațional pentru a face parte
să sperăm, din scara internațională a timpului geologic. Mai este ceva până ajungem acolo, mai este foarte multă muncă de făcut, de la munca de teren până la munca de laborator și apoi la munca de concepție, de discuție cu colegii din străinătate, motiv pentru care am invitat în campaniile noastre de teren profesorii cu care colaborăm, domnul profesor Marco Balini de la Universitatea din Milano, dr. Misha Horacek de la Universitatea din Viena, domnul profesor Marius Stoica de la Universitatea din București și vom avea și alți colaboratori care vor participa la această muncă, astfel încât împreună să putem să aducem argumente, să decidem dacă într-adevăr această secțiune are un mare potențial pentru a deveni GSSP pentru baza Anisianului. Triasicul mediu este interesant din punct de vedere al evenimentelor biologice care s-au produs în urmă cu 247 milioane de ani. Și aceste evenimente biologice vor fi demonstrate de profesorul Marco Balini ca fiind evenimente unice, dar evenimente care pot fi recunoscute la scară globală. Evident că aceste evenimente biotice, biologice, paleobiologice, trebuie să fie corelate și cu alte evenimente legate de conținutul geochimic al rocilor pe care le studiem, legate de paleomagnetismul care poate să fie identificat în succesiunile geologice. Da, importanța este foarte mare în ceea ce privește evoluția organismelor în timp, la scara timpului geologic și mai ales legată de paleogeografia mărilor care se dezvoltau la nivelul Triasicului în arealul tetisian, în fostul ocean Tetis. Deci importanța este cel puțin dublă. Odată paleobiologică și apoi paleobiogeografică. Vom putea să aducem argumente suplimentare pentru reconstituirile paleobiogeografice la scara timpului geologic. Deci care a fost configurația continentelor, a mărilor și oceanelor pe parcursul acestui interval de timp. Well, actually, I heard, the first time I heard about Deslichaira was something like about 30 years ago when I was young research assistant. And I remember that several presentations were given in international congresses concerning this locality. But I didn't have the opportunity to visit the locality. This opportunity was given me through Juliana and Spencer Lucas, the chairman of working group, international working group in charge of selecting the GSP, SSP candidates about 1 year and a half ago, let's say at the beginning of the last year. And so at the beginning of the last year, I was contacted by Lucas and Juliana, who were asking for collaboration and support concerning the study of the ammonoids of this locality. These ammonoids are in some respect well known at international level because of the huge collections done by Professor Gradinaro, but Professor Gradinaro had no time to study the classification of these ammonoids. And so I was contacted exactly for this purpose to see whether the collection was good enough for classification, and in case to support, let's say, a proposal for the GSSP of the Anisian here in Deslichaira. So we started the project one year ago, more or less, in spring 2023. Ce m-a adus aici la Deslichaira a venit în colaborare cu colega mea, doamna profesoară Iuliana Lazar, dar știam de acest punct de la profesorul Grădinaru mai de mult, este bine cunoscut. Prin specializarea mea am venit să investighez microfauna, adică acele fosile mici care se găsesc în aceste roci. Ați văzut amoniți, acelea se numesc macrofosile, ale mele sunt mici.
sub 1 milimetru de obicei și avem nevoie de microscop ca să le studiem. Pentru acest lucru trebuie să luăm probe pentru a analiza această microfaună. Ca focus al meu, în mod special, sunt ostracodele. Ce sunt ostracodele? Sunt niște crustacei microscopici acvatici, adică sunt un fel de artropode minuscule care trăiesc în apă, în ape dulce, ape curgătoare, în mări, în oceane, deci sunt adaptate la diferite medii acvatice și au corpul protejat de o așa numită carapace. Sunt două valve, ca să așa mai pe înțeles, sunt un fel de scoicuțe mici, n-au legătură cu scoicile, dar arată ca niște scoicuțe mici, care se văd doar la microscop și care ele ne dau foarte multe indicații despre vârsta acestor sedimente, că fiecare etapă geologică, etapă din istoria timpului geologic, a avut o anumită asociație de astfel de ostracode, care s-a schimbat în timp. De asemenea, ne dau și indicații despre mediu, adică dacă apa în care au trăit a fost dulce, dacă a fost sărată, dacă marea a fost închisă sau deschisă, la ce adâncime au trăit, că ele trăiau majoritatea pe fundul apei, se mișcau pe fundul mării, cum ar veni, bazinului, cum îi spunem noi, de sedimentare. Deci sunt foarte importante pentru reconstituirea de paleomedii. În cazul de față, au mai fost publicate aici, au fost extrase ostracode din rocile acestea mai tari, calcare respective, prin niște metode mai complicate, acetoliză, la uscat, caldă și așa mai departe. Acum, dezvelind acest afloriment, am observat că sunt și strate mai moi, după cum vedeți, acestea mai roșcate, care ar fi mai ușor să le extragem din ele. Pentru că, vedeți, sunt niște saci aici, în care punem probele și vor fi analizate la laborator. O tehnică nu foarte complicată, se dezagregă în apă, dacă e mai folosim și niște soluții de dezagregare și după aceea se sitează sub un duș de apă cu niște site fine ca să nu treacă, să duce argila și rămân ostracode. Se cheamă probe micropaleontologice. Deci, ca și specialitatea mea, acest lucru m-a adus aici și plăcerea de a colabora cu colegii cu care colaborez de mult și cu tinerii doctoranzi. Unii dintre ei mi-au fost și la diplomă, mie studenți, am relații mai apropiate cu ei în sensul de colaborare dintre aceasta mai deschisă. I'm an isotope geochemist and I'm working on the Triassic since quite a long time, since that's part of my PhD. I've been here for the first time around 15 years ago, together with Professor Gradinaru, who has worked here for a long time. And so since that time, I've been working with and collaborating with Professor Gradinaru and also published with him. And when now recently this new research group was founded, I was invited to join it and to merge our results and to continue working here together with them. Isotopes are interesting in this time of geological time period, because it has been shown that around the stages and substages, which means the boundaries of geologic periods, there are significant changes in the global carbon cycle, which are documented in the carbonates. And by analyzing the carbonates, we can see these changes and in this way identify the boundaries whenever we only have few or no fossils to identify this, and so it's another possibility to identify certain time periods in a field. And by this time, this was shown first for the lower Triassic, but it also occurs in certain parts or at the lower part of the middle Triassic, but of course also in other periods of the geological timescale. I was able here to refine the sampling of the log here, of the sediment log, and in this way I hope to obtain even better results than previously obtained and to get a higher resolution for the carbon isotope curve. The selection for the GSSP is mostly done by an international group of the specialists forming the so-called working group, the Olenikian-Anisian Boundary Working Group. And this working group has to select the best locality in the world where there is a succession of beds rich in fossils, conforming with other type of requirements,
And this working group has to select these sections and then compare the advantages and disadvantages of every section in order to find the best one, that is to say, the most complete section, that is to say, the succession of beds with as many data as possible. And in this respect, the advantage of Deslichara is the number of beds with ammonoids, the thickness, the succession is 30 meters thick. There are more than 15 fossiliferous beds, sometimes very rich in ammonoids. And so far we can say no other sections are of such a high level of completeness. The other section that are that will be compared with Deslichara are Kchira in Albania, and the third one is Wantou in South China. The selection is complicated because it is not only based on ammonoids. We have also to test whether there are other type of fossils, such as conodonts, such as ostracods, for instance, foraminifera, and also to test whether the rocks record the magnetic field of the Earth at that time. We know that the magnetic field of the Earth changed several times. That is to say, the North and South Pole were inverted several times over the Earth history. And here in Deslichara, there is a documentation. So we can identify the beds corresponding in which the magnetization of the Earth was exactly the same as today, or the North Pole was to the south. And so this is another advantage of Deslichara. Further study necessary to complete the classification of the ammonoids, to study the conodonts. The conodonts are studied right now by a specialist from Canada. It is necessary also to study, to precise the data concerning the chemostratigraphy. This isotope stratigraphy is a complex type of analysis in which we try to understand the variation of isotope of carbon and oxygen. And at the end, the working group has to put together all this data for every section and to select the best section and which point of the best section is best for definition of the GSSP. Currently, there are 3 official proposals for GSSP candidates, and I have worked on 2 of them. One is Kchira in Albania, and one is Deslichara here in Romania. And one of the advantages here in Deslichara is that the section is very, very wide. First, here respect that it's very well and easily accessible, and it is not condensed, which means that we have a short time span within a large part of rocks, and so we can study small changes in very detail here in Deslichara. And the second one is that here the ammonoid fauna is very diverse and there are abundant ammonoids. So this is the second advantage, because for the other 2 sections, the ammonoids fauna is far less diverse. And so this is here one of the main advantages of Deslichara. Ar fi unică în România. Această secțiune tip ar fi unic pentru România, ar fi o mândrie a noastră. Dar nu trebuie să ne bătăm cu apă rece, pentru că mai sunt și alți candidați. Ori dacă noi nu muncim aici, secțiunea să fie perfectă, să adunăm cât mai multe date, macrofaună, izotopi, macrofaună, ce v-a spus colega, amoniți, ostracodele astea. Mai sunt și alte microfosile numite foraminifere. Deci, cu cât secțiunea este mai bine documentată, șansele cresc, pentru că competiția va fi destul de mare. Sunt interese foarte mari să fiecare țară să aibă așa ceva. Ar fi unic aici. Ar fi, cum să zic, dacă s-ar accepta, o premieră și o mândrie pentru universitate.
golden spike is, let's say, a sort of nickname that is given to GSSP because GSSP sounds quite complicated, while golden spike is something easy to remember. A golden spike is placed at the base of the first bed of in this case, the Anisian. So, if Desiliciaira is selected as the best section, we have to find the best bed to mark the Anisian. And at the base of this best bed, we put this golden spike. Is not a golden spike. It's an idea, that is to say. And the term golden spike refers to the history of the American West in the 19th century. When in America they built the railway connecting the East Coast to the West Coast, they started from one side to the other side. When they arrived to meet the two branches, the last spike was made of gold, to say where we have connected. In this case, the golden spike will connect the Olenician and the Anisian. This is the reason why we use this term golden spike, because it is a connection from the stage, the older stage and the new stage. And so there are right now two possibilities. I would say one is the most important, is to place this golden spike in this interval on the basis of a major change in the ammonoid faunas. At the end of the Olenekian, at the beginning of the Anisian, there is a change in ammonoid faunas. 7 families of the Olenekian became extinct, and 5 new families appeared in the Anisian. We are working now exactly to find where is this appearance of new Anisian families. We have one interval of 1 meter between the last bed of Olenekian, where I am standing, and the first bed of the Anisian. But in the last days, we have found Anisian ammonoid just below. So we are improving our knowledge, and now the precision is much, much better than 1 week ago, let's say. Echipa noastră de cercetare, alături de specialiștii din străinătate pe care i-am invitat să lucreze în cadrul acestui proiect, cuprinde 2 studenți doctoranți, tineri doctoranți la începutul carierei lor în geologie, studenta noastră Alexandra Daniela Ene Lăcătuș, care se va ocupa de studiul paleontologic sistematic al amonoideelor din această secțiune, și studentul doctorand Valentin Răuță, care se va ocupa cu studiul calcarelor, a microfacieselor și a conținutului microfaciesal al acestor calcare. Aș dori să vă spun că realizarea acestei echipe de cercetare și munca susținută de teren și de laborator, pe care am realizat-o începând aproximativ acum 1 an și o continuăm, este susținută de un proiect de cercetare care este finanțat de Institutul de Cercetare al Universității din București. Prin intermediul acestui proiect a fost posibilă realizarea campaniilor de teren, apoi documentarea și obținerea de aparatură necesară pentru a putea lucra în laboratoare, astfel încât să prelucrăm corespunzător exemplarele fosile. Unele dintre acestea sunt excepționale și eu o să vi le prezinte Alexandra. Sperăm în continuare să obținem rezultate bune. O parte dintre rezultate au fost deja prezentate la mai multe reuniuni științifice, chiar publicate. Avem deja o publicație într-o revistă internațională de specialitate foarte bine cotată și sperăm să obținem în continuare rezultate din ce în ce mai bune.
Am început lucrul la acest proiect prin intermediul doamnei profesor Lazar la începutul anului trecut, când dânsa împreună cu domnul Spencer Lucas și domnul profesor Marco Balini au format o echipă și au hotărât că vor să continue munca domnului profesor Grădinaru, fost profesor al Universității din București, de a publica taxonomia monoideelor. Moment în care doamna Lazar mi-a propus să încep să lucrez în echipă împreună cu dumnei și din această cauză acum continui studiul la lucrul doctoral pe aceeași faună de amonoidee din localitatea Dejlicaira, pentru că până în momentul de față noi am reușit scrierea unui manuscris, ce în momentul de față este acceptat către publicare, cu taxonomia a câtorva genuri de amonoidee, dar doar din anisian. Munca trebuie să fie continuă, trebuie să descriem și olenichianul, să mai descriem și altele pentru anisian, pentru a putea susține cumva candidatura noastră ca GSSP. Fosilele de amonoidee sau amoniți, așa cum sunt cunoscute, sunt foarte importante pentru a determina cronostratigrafic. Sunt niște fosile marcări, marchează exact anumite modificări în timpul geologic. Se poate vedea și în câteva din fosilele de amonoidee pe care noi deja le-am determinat sau pe care le-am găsit, cum este cazul celei mai mari. Se pot vedea anumite schimbări în morfologia acestora care ne determină o evoluție a lor de-a lungul timpului geologic. Munca a fost continuă de când a început proiectul. În primul și în primul rând a trebuit inventariată toată colecția. Am avut o colecție impresionantă. Cea realizată de domnul profesor Grădinaru a fost de vreo 830 de exemplare, deci destul de multe de inventariat. De asemenea, de-a lungul celorlalte două campanii pe care le-am făcut deja, am mai colectat și noi 120 de exemplare și în momentul de față colectăm în continuare. După ce extragem aceste exemplare, reușim să extragem aceste exemplare din rocă, toate sunt împachetate cu grijă și transportate către laboratorul Universității din București, unde începe o nouă muncă de a extrage exemplarul efectiv din rocă, de a-l scoate complet din rocă, pentru a ajunge într-un stadiu de acest tip, unele din ele fiind conservate tridimensional și pentru a putea fi analizate toate caracterele morfologice care ne determină exact genul sau specia. Cercetarea efectivă este continuă, trebuie tot timpul lucrat pe teren, în laborator, consultate diferite publicații ce au fost realizate anterior pentru a putea pregăti materialul și pentru a putea realiza noi publicații despre domeniul geologiei, paleontologiei, în primul rând despre secțiunea Dejlicaira și pentru a putea aplica ca și candidat GSSP. Colaborarea mea cu doamna profesor Lazar a început încă din perioada licenței, când am făcut cursuri cu dânsa, atât despre paleontologie, cât și din punct de vedere a geologiei României. Iar pe parcursul acestui nou proiect l-am cunoscut pe domnul profesor Balini, de la care am învățat extraordinar de multe lucruri din punct de vedere a morfologiei amoniților, și cu care am urmat un stagiu de pregătire de 2 luni, finanțat de către ICUB la Universitatea din Milano, ce mi-a pus la dispoziție de asemenea laboratoarele. Colaborarea mea a început în acest an cu doamna profesor Iuliana Lazar. Înainte am lucrat pe partea de micro cu domnul profesor Marius Stoica pe ostracode. Colegii mei au avut nevoie pe partea de teren de un om care să-i ajute la curățarea florimentului pentru a putea preleva probe micropaleontologice cât și macropaleontologice pentru anumite analize. For the selection of the GSSP, the first important step is
to show the members of the working group the locality with the new results achieved in the most recent time. We have a publication rich in data, in new data, and we will present this data to the working group, and we will invite them to visit the locality for the field workshop. This field workshop is intended as a meeting of the group for discussion, presentation of new data, and excursion on the locality to see and discuss in the field the new data, to compare the viewpoints of the different members of the working group. The working group has to select the best locality from a list of 3. And so the timing is, we can say for the moment that we will organize a field workshop here, probably in connection with Albania. We will visit Albania and Dejli Kaira together, and then we will have a discussion within the working group. And so the schedule will be fixed in this discussion. Because it depends on the activity the other specialists are doing in the other localities. So we have to compare what they have done and the results they have in the other locality. And then we will see the schedule. It might be if there is an agreement within the working group, maybe the final proposal could be presented in a couple of years, something like that. Sometimes, in order to have the best general view of the localities, the final proposal includes also as comparison the other localities and the other options. And so the final document will be bigger and bigger and bigger. And the timing is also related to the time the specialists have to work on this topic, because sometimes the main problem is to have the results of all the people working in the same locality, and maybe they have a different timing because they have different schedule in their home institutions. So there might be some delay, let's say, in this way. We can say that for the publication of the description of all the fauna, for the final publication, probably we need 2 or 3 years. But the final proposal can be, does not require that all these data are published. The most important have to be published. So we hope in maybe 2 years to have a proposal. The complete procedure of selecting a GSSP is quite complicated, because the proposal that we will organize maybe together with the people working on other localities, this proposal has to be voted by the working group. If the 60% of the people vote in favor of the proposal is accepted by the working group, then the proposal is submitted to the voting members of the subcommission on Triassic stratigraphy. If these voting members support the proposal, there is a third voting procedure by the International Commission on Stratigraphy, and then the ratification by the IUGS. It's a complex procedure, but is necessary for the quality control, let's say, of the GSSP, because once the GSSP is selected, it cannot be modified for at least 10 years. So we cannot modify every year. So it's an important procedure, because let's say, the definition of the official calendar of the Earth as regard the lower Triassic and the middle Triassic is an important result that is used in all geological maps, and also by the industry, mining industry and oil companies. They use this time scale of the Earth for dating the rocks and correlating the rocks. So
This is the reason why this procedure is quite complicated and with a lot of steps that have been done one by one by one.